Da, și am revenit în direct. Partea a doua a dialogului de vineri, de astăzi, o facem așa, să spunem, o facem lată, pentru că după o porție de administrație și politică vine o porție de bunătăți aici la noi în studio, bunătăți nu oricare, bunătăți ieșite din mâna a unora dintre cei mai titrați bucătari ai momentului din Bistrița, Năsăud, Ardeal, România, Europa, America de Sud și Antarctica. Suntem în direct cu Alin și cu Bogdan, cei doi maestri de la Catering Academy, o mică bucătărie mare gust. Bine ați venit în studio la noi. Bună seara și bine v-am găsit. Mulțumim de invitație. Ce mai faceți, cum sunteți? Suntem bine. Acum am terminat lucru. Un pic obosiți, da, în regulă. O să vă rog să vorbiți în microfon, direct în microfon, așa, ca să se audă până în New York. Așa. Așa. Bronxul nu ne auzea, Brooklyn nu era bine. Haideți să începem așa prezentările și să vedem. Uite, pe Alin îl cunosc de ceva vreme. Noi ne-am mai întâlnit, am mai făcut un material, două prin alte publicații. Da, pe tine, Bogdan, acum este prima interacțiune și am mai interacționat noi pe WhatsApp în momentul în care tot făceam comenzi. Începem cu Bogdan. Da. În primul rând mulțumim că sunteți clienții noștri și mulțumim pentru încrederea acordată că sunteți zilnic clienții noștri. Da. Eu în domeniul ăsta, alimentații publice, restaurante, Horeca, am 15 ani de experiență, 7 ani am lucrat ca ospătar la 2 locații din Bistrița, după care 8 ani de zile am administrat un restaurant din Bistrița, Casa Someșană mai exact, după care am hotărât să o iau totuși pe drumul meu, alături de Alin, pentru că el a fost și omul care mi-a dat impulsul și încrederea că putem să reușim. Pentru că până la urmă el e bucătar. Eu sunt pasionat și fac ce îmi place mie să fac, dar până la urmă să scoți câte porții vindem noi pe zi, trebuie mâna lui Alin și... Adică unul cu munca și unul cu marketing, să înțeleg. Amândoi suntem cu munca. Amândoi suntem cu munca, da. Da, dar... Bogdan mai mult cu marketul, dar cu munca, bine, așa e muncă, nu? Până la urmă, da, contează și știți să vă marketați foarte bine, pentru că... Și gestiona comenzi și livrări și făcut traseul livratorilor, că până la urmă... Ajungem și la partea aia. Bun, Alin, tu în Bistrița ești cunoscut, a fost... Academia del Gusto, da? Academia del Gusto, da. A fost Aroma prima dată, după aceea Academia del Gusto. După ce am plecat câțiva ani, vreo 2 mai exact. Și acum, ultimii 2 ani am fost cu Bogdan la Casa Someșană, am administrat împreună restaurantul și acum am început amândoi proiectul. Și ai mai avut ceva pe la Polivalente, da? Da, ăla l-am omis, da, a fost un fast food și acolo, dar puțin o vară. Cunoaștem și de acolo, că era o pizza interesantă aia la Cornet. Cornet Pizza, așa. Care o să facem din nou în curând, nu știm când, că avem aparatură, avem tot ce ne trebuie, dar încă nu știm, că nu Dar n-aveți timpul. Va urma. Da, ceva de genul, da. Bun, haideți să vedem cum rulează o zi normală, normală, spunem noi, o zi normală a voastră. Îl lăsăm pe Bogdan să înceapă primul. Cum era o vorbă, știi, dacă îți dau capul, îți amintea asta, știi? Da, păi începem de dimineață, fain frumos, am 7:30, ne vedem în bucătărie toți, ne bem cafeluța și toți doi sau mai sunteți? Toți cu nevestele, deci eu cu nevastă mea, Alin cu nevastă sa, soacra mea și mama lui Alin. Suntem 6 persoane, plus că până acum am avut doi copii. Ta și soacra lui nevasta lui Alin. Să fie cu ceva de genul, da. Să trecem pe soacre. Nu sună bine, dar asta e, da. Da. No, și am avut și doi practicanți. Până acum eu terminat școala, în fine, care ne-au ajutat cât de cât. Pentru că noi până acum am avut și școli unde dădeam mâncare. Livram meniu generală 5, generală 4, generală 1, jumătate. Deci vorbim de sute de porții. 300, 400 de porții plus pe zi. Plus meniu zile. No, ok, bun. Deci am avut nevoie, era nevoie de o persoană. Multe guri de alimentate. Multe guri de alimentate, exact. Da, începem dimineața, frumos, mă duc la ultimele retușuri la aprovizionare, care le termin până la 9:30, după care
încep cu scrisul comenzilor. Alin deja ai băgat în Și gătit noi de dăm- mult Noi dăm foc. și ei dau foc. Da, eu scriu comenzile, le împart pe livratori, nu dau mai mult de 10, 12, 15 comenzi maxim pe livrator cu traseu făcut. Pentru că nu fac față și întârzie. Noi luăm comenzi, impropriu spus, luăm comenzi când ne ajunge meniu. Da, în principiu, până pe la 11:30, 12 trebuie să încadreze oamenii cu comenzile. După care, de la 12, între 12 și 1, livrăm pe tot orașul mâncarea. Deci am făcut așa sistemul ăsta că e mai ok, știi, și nu așteaptă lumea. Că multă lume, lucrând și în domeniul restaurantului, știu că aici să greșește din partea clientului. Adică tu suni la 1. Da? Și din punctul tău de vedere, tu ai așteptat 40 de minute să-ți vină mâncarea. Da, ținând cont că poate omul ăla are 3 livratori care tot sunt pe oraș deja, până se întoarce livratorul, până ia livrarea ta și ți-o aduce, știi, de aia se așteaptă. Și atunci am vrut să nu fie problema aia, în decurs de o oră, toată lumea primește mâncarea. Punct. Că e masa de amiază. Corect. Am vrut să vă întreb totuși, faceți câte 300-400 de porții pe zi? Sau ați făcut acum lume? Ceva de genul. Am Peste am 500. făcut și atâtea. Când am avut copii, Da, cu copii. cu peste copii 500. peste da, 500. Normal faci 150, acum la liber 200, 150 ceva de real, media. Deci 150, asta fără platouri, fără evenimente, că noi avem și platouri pentru... genul. Avem și partea a doua zilei, nu doar a mea. Exact. Deci voi nu terminați la miaz servus, Nu, ați noi pus avem... lacăt, beți o bere și servus. Acum noi am venit aici, Păi, dar nevestele dacă nici nu-l- acolo... Nu-l punem, o bere, o bem, dar continuă. Da, continuăm. Nevestele nici acolo pregătesc 3 platouri pentru livrare. Raluca o să conducă, că nevastă mea nu se pricepe cu condus. Și o să le ducă la destinație. Deci da, avem și pe a doua parte a zilei, avem. Nu în fiecare zi, dar de obicei, sfârșitul de săptămână avem. Am dus și în Colibița, platoul la cabane și am dus săptămâna trecută în Săud, am dus aperitive reci pentru 50 de persoane. Deci, nu. Budac, comenzi. Jălna, Livezi. Exact. Nu. Am zis numai astea fericite, astea nefericite, că mai facem și pachete de parastase. Mă întrebau unii dintre cunoscuți, acolo unde mai făceam și eu așa reclamă, de unde mănânci? Păi de acolo. Păi cine să ia? Păi să ia. Și unde au restaurantul? Păi n-au restaurant. Da. N-aveți... De asta am vrut. n-aveți Noi de asta am anume un fugit. restaurant. Ați fugit de... Noi de asta am fugit. Deci eu 8 ani de zile în spate cu restaurant, în cârcă, cu... Nu mai vreau. Ne-am dat seama că nu. oamenii mănâncă mai mult acasă, la serviciu, în alte locuri, decât într-un restaurant. Și așa Bun, că unul la mână, am da? măsura asta. Unul la mână, da, și doi la mână, îi nebunia care e pe spatele celor care conduc restaurantul și îl duc în față. Ospătarii greu de găsit, bucătarii nu mai vorbim, când vor vin, când vor nu vin. Sacrificiul din punct de vedere personal e exagerat. și din punct de vedere financiar. Vorbim de un restaurant. Un restaurant trebuie să-l ții tot timpul plin. Bun, și voi acum aveți doar o bucătărie unde vă Exact. desfășurați? Avem un spațiu de 200 de metri pătrați, care l-am mutilat complet. Deci Nici nu mă gândeam că e o bucătărie de garsonieră. Da, adică, deci e un spațiu mare. E o fostă brutărie, am găsit spațiu la fix, ne-a picat, ne-a venit mănușă, cum ar veni. Îți 200 de metri pătrați utili, 120 de metri pătrați, cam așa e bucătăria propriu-zisă, după care vin anexele, cămară, vestiar, ce trebuie, că asta e. Și de acolo lucrăm, da. Și bănuiesc că și utilajele ce le aveți sunt, nu faceți pe o sobă de teracotă. Nici într-un caz. N-ai nu. cum, Și o și fost un efort financiar destul de mare să-l facem, da, cu ajutorul Dumnezeu. Fără investiții nu poți să N-ai aștepți. cum, corect. Bun, hai să vorbim un pic de mâncare. Ce zici? Vreți? Sigur că da. De mâncare. De ce putem publica? Aici, hai să prezentăm un pic platou ce l-ați pregătit aici, că e unul... Aici care lăs nu pe mai Alin. pot. Da, este un frito mixto cu cartofi prăjiți. Un ce? Frito misto, e o specialitate italiană. Se pregătește fructe de mare, făcute prin făină tempura și prăjite în ulei. Și după cum degusti deja este o delicatese. Conține calamari, creveți, scoici, tentacule de caracatiță, ce mai văd pe acolo? Ceapă, dovlecel, vinete, scoicele deja l-am menționat și Deci numai porc de mare aveți aici. Numai pe porc de platou mare, ăsta. da. Fructe de coteț. Porc de Și mare. am zis că ar merge bine cu niște cartofi prăjiți, așa să umple mai bine stomacelul
Și dovlecelul e ok. Ar merge și o bere și un șpriz lângă ea, dar Merge. am zis că totuși suntem, mai avem un pic de, un pic de treabă. Uite, când, nu ieri, alaltăieri, ați avut în meniu porchetta sau porceta? Cum se Porchetta. Porchetta. Pe italiană e porcheta, cred că la noi e porceta. Porceta, până la urmă. Da. Eu când am făcut comanda am spus să-mi trimite și mie 2 meniuri cu porcheria de. Am citit, da. O fost tare. Da, e porchetta. O prins foarte bine pe oraș. Asta e un preparat specific italian Da. sau e o invenție a Din voastră? Italia au plecat, da, e italian, 100% și numele porchetta. Și E o ce ruladă. Așa, E o ruladă din pieptul de porc, dezosat, practic, și de pe o carcasă de porc îți ia cam 10 kg, să zic, din comerț. Acum nu vorbim de porc care îl tai acasă, nu știu, fiecare ce taie, depinde. E cam 10 kg îți iese. No. Și aia vine porționată, la 2 kg jumate, atâta dăm noi porția, la 160 O avem de și în lei. meniu la O liber. avem în meniu la liber, da, corect, bine. Noi ce Corectat. facem la Ce meniu înseamnă- zilei mai mult o Ce aroganță. înseamnă meniul la liber? Avem platouri de evenimente. Da. Noi ne adresăm mult publicului, de exemplu, Publicul zile larg. onomastic, da, tuturor de altfel, dar încercăm să onorăm chefuri, zile onomastice, Exact. Evenimente fel de corporate, fel, că se exact, poartă, de acum, nu? petreceri Exact, și de... Exact. Exact. O să facem. De săptămâna viitoare avem în plan să băgăm și în meniu câteva chestii Da, o să încercăm individuale, să- adică pentru fiecare persoană. Spuneți-mi cum vă hotărâți voi când faceți? Am văzut că voi duminica cred că postați Pe toată săptămâna. meniul pentru următoarea săptămână. Da. Cum îl decideți? Sau este constant în Stăm- același săptămână, același? Nu, că n-am văzut că niciun diferă. caz. Încercăm să diversificăm, să nu fie același, nu știu, Stăm doar amândoi timp de o și lună ne- ar trebui să fie Îl diferit discutăm în și ne fiecare zi. gândim, evident, și din punct de vedere financiar îl gândim, pentru că Până la urmă e o 21 de lei, afacere și trebuie vorbit, trebuie vorbit Trebuie să și le cu gândești distribuitorii și trebuie gândit că e 21 de lei. cu tot și cu ambalaj, cu tot cu Porcheta la multe 21 cazuri de lei culinare, cu tot. porția și nu numai porcheta, putem vorbi de multe aici, că am dat multe chestii interesante la Orice ar fi, 20. dacă iei 21 de lei, te duci într-un magazin Stai să-ți un pic, cumperi că am plecat de ceva la 19 lei. Exact. Da. Deci, da, înțeleg. Bandiților, ați am scumpit cu vrut 2 să... lei. Nu o să mai umblăm la preț o perioadă bună. pentru Încercăm că, să ținem cât de mult exact, putem. cât de mult Vrem putem să avem acum. calitate raportată la preț. Și Când omul merge și vede că și pâinea s-a scumpit în magazin, show s-a scumpit în magazin, e evident că și eu trebuie să e lucru un foarte pic, că dificil să dai prețuri dificil. bune la calitate. e dificil. Deci, Da, încercăm, de moment ne iese. deci calitatea nu Sperăm să o ținem în calitatea nu o să o compromitem niciodată. Acum că o să se umble la preț când prețurile vor crește și materia primă se va scumpi, e o chestie logică Asta care acum am orice om văzut că normal. se ceartă pe poate la să o guvern gândească. și prin Parlament se ceartă că există o tendință de a, sau mă rog, au vorbit ei, conducătorii ăștia noștri iubiți, cu lanțurile de magazine, cu toți ăștia retailerii, să se ieftinească anumite produse. Deci tendința e de a se Da? ieftini. Doamne ajută. Scade TVA-ul, tati. Nu știu. Ce și Da, dar e mult. Păi nu, e Imaginează logic. să- Pieptul de pui către 30 de lei, ceafai către 30 de lei, cotletul la fel. Toate sunt cam în jurul 30 de lei kilogramul. No, e un pic complicat să scoți. Nu te contrazic dacă nevasta să-mi spună Da. dacă e așa sau nu. Cam așa deci ceva. astea sunt prețurile, noi încercăm să lucrăm cu distribuitori care Am, ne dau uite, prețuri mai bune. tot din meniu ce sunt eu foarte atent acolo este eu sunt zămar. Deci clar, dacă s-ar înființa în Bistrița o ciorbărie, aș fi primul client. Cred că ciorbării sunt toate, nu? Că peste tot să vinde ciorbă. nu? Să fie Numai numai ciorbă, ciorbă, numai știu, eu așa visez un fel de Nu e de idee restaurant din de ăsta afacere. ciorbărie, știi? Așa cum e vărzărie, cum ciorbărie. Și te duci să fii acolo 20 de sortimente de zamă. Eu îi spun zamă, că Da. eu sunt părinții mei, tata din Lechința, mama din Jălna, așa că Ai zama. e zamă, clar. Toată viața a fost zamă rămâne. Am văzut la voi o zamă foarte bună și foarte interesantă.
De pleurot. Da, și încă una cu răzălăi. Răzălei, da. Eu știu ce-s răzălăi. Amândouă sunt Explicați, invențiile noastre. Explicați un pic ce-s răzălăi. Aproximativ, da. acum e- Ciorbă de pleurotul să știa de ea, dar cel puțin în Bistrița ciorba de n-am văzut la nimeni. pleurotus, Ba da, aici da? te contrazic. Mă Ciorbă de greșesc, pleurotus, eu mâncam tot așa la meniu, la Honorea, la tavernă. Da, știu și că și Honorea Și bagă acolo, chestii interesante, și acolo, da, unul dintre restaurantele asta cu care răzălăi, eu știu e cu chiar bun. răzălăi. Bistrițeni, acum cei care știu despre ce e vorba, nu se pune problema. Explicați-mi un pic ce sunt ăștia răzălăi. Teoretic se practică răzălei la ciorba, la supa dulce, nu cum îi zicem noi. Dar Sau noi la- am, da, Sau noi, la gulașuri, la tocan. Sau la- exact, Da, așa. maghiarii îl folosesc la Exact. tocan. Este un aluat moale care de fapt îl torni în apă fierbinte printr-o răzătoare specială. De acolo vine nu răzălăi. musai, poți să o dai și pe o răzătoare Exact, normală, știi că e un aluat pur și simplu de pastă care tu îl dai, Da. îl faci direct în ciorbă. Unii îl fac chiar așa, direct. Da, Că exact. da, că el la bază e mai moale un pic ca și orice alt aluat. Un fel de găluște, cum ar veni. Ceva de Acolo genul, unde? exact. În- Poți în să-l zona torni și aia. printr-o pungă spartă. Mi s-a părut că în ciorba rădăuțeană nu prea are consistență, zic, hai mă, să-i mai pune ceva. și Că mai rădăuțeană băgăm e ca așa de Nu, bună, oricum ne plac ciorbele mai consistente, nu? Să aibă mai mult saț. Ce să spun în ciorbă? O ceafă. Ați fi în stare să face și o zamă de ceafă. Și fiind de pui, știți că hai mă să pune ceva paste, dar pe tocmai paste, hai că nu merge un tăiețel, nici o macaroană în ea, zic, hai să punem altceva. Și a apărut răzălăi ăștia în cap. La marele fix. Vă spun care v-am spus eu zamar. Uite, revenim la porchetta. Da. Alaltăieri a fost în meniu. Ce sos a spus acolo? Mai oameni buni. Nu spunem, până aici, mă, stai să ne e un înțelegem. sos alb, da, ok. Cu usturoi. Cu usturoi, Hai cu că spun eu dacă el nu maioneză. spune. Că atâta usturoi și maioneză am priceput. E un sos alioli. E un sos special spaniol care eu am vrut să te ajut, dar n-am cum. Alin știe să-l facă cel mai bine din Nu știu, toată că bucătăria. alioli, normal alioli se face cu ou și cu ulei și bineînțeles usturoi, sare. Noi l-am adaptat Și un pic. mai este unul care se face cu în loc de ou se pune lapte. Da, alioli ați avut astăzi, nu? Da, am avut și astăzi. Nu, azi nu. Sau- La porchet am avut alioli. Doar la porchetta? Da, astăzi, da, nu, azi a fost alipioare alipioare glazurat. cu exact, Da, ok. sos barbecue. Da. Da. Ne-am dus mult pe sosuri, pentru că bistrițeanii preferă sosurile. Asta am observat noi, cel puțin. Da, sigur că... Să aluneci un pic mai bine mâncărica. Mai de bine Amazon. ca și cu salata se împacă, zici. Bun, și ce alte invenții mai aveți? Știm, Că- tot căutăm, știi? Invenții avem multe. Deci noi am postat pe pagina noastră de Facebook adică meniu pentru evenimente, care conține platouri pentru evenimente, gândite, cred că cel mai mic e de 2 persoane, dar nu știu exact care e, nu, din minte, că avem 12 feluri de platouri. Invenții ca atare, nu pot să zic neapărat, în afară de porcheta, că n-am inventat-o noi, dar nu mai dă nimeni în oraș. Și calcan avem în meniu, calcan pentru 4 persoane, un calcan întreg, făcut frumos la cuptor. Mix, fructe de Tot mare, ce trebuie, mixul cu fructe de mare, exact. paella, fructe de mare, porcheta. Paia mai este în bista, Dar nu așa bună ca Nu noastră. așa Aia bună nu, ca practic, ta, nu, mă, adică la despre ce 15 ani vorbim, de Spania nu. 20 cât ai. Mi-ar fi și rușine să zic că nu e a ta cea mai bună. Da, și mai avem ceva platouri pentru party-uri, kit party, pentru copilași. Da, exact. Asta e tare. Da. Da, și care conține burger, mini burger, crispy, Da, asta cartofi cred prăjiți că și să l-am cartofi văzut aurii, și da. eu. Sunt mai mulți Sunt- mini burger și da, sunt cartofi. destul de solicitate. Și tomahawk umplu cu feta, iarăși. Așa, la aici am vrut să ajung. Ăla este. Aici am vrut să ajung, da. Da. Ăla este ceva inventat de mine și de comun acord, ăla e de 2 persoane, da. De comun acord l-am băgat în meniu pentru că e o chestie nebunie, interesantă care pentru el am colaborat cu 2 firme, mă rog, una locală, una nu locală, din Sibiu, pentru crearea unor videouri pe baza acestui preparat, că e chiar interesant și sincer eu n-am mai văzut nicăieri chestia asta. Se ia un tomahawk întreg, mare, la 1 kg și... Bine, acum hai să le spunem și ascultătorilor ce e la Tomahawk. Că să nu se ducă cu gândul la vine tu, adică... Acolo să se ducă cu gândul. Că cam acolo să mâncau așa hălci de carne.
Tomahawk-ul, la orice mâncător de vit o să știe, e bucata de coastă nedesprinsă, deci e coasta întreagă, cu bucata din capăt frumos de carne, de cotlet, de ce o fi, depinde din ce zonă o taie, că toți zic tomahawk, dar mă rog, e partea de cotlet sau mai spre ceafă, depinde cum o prinzi. Deci aia e, și acolo bucata aia rămâne mare, aia, să ne înțelegem, are un kil 200, cam așa, pe acolo. Și se desface frumos, se umple cu spanac, cu feta, cu gorgonzola, cu hamon serrano, se dă față, se termină la cuptor, se mănâncă medium rare și e extraordinar. Da, ăla merită. Iar coroana regelui avem și mai multe chestii care le-am făcut. Ce e doamna. corona regelui? Coroana regelui se face din scărița afumată, care se bagă la cuptor, se pune în formă de coroană, noi o legăm, interesant, ca să ne stea în formă de coroană rotundă, se umplă în mijloc cu cartofi aurii, punem brânză raclet pe deasupra și se servește pentru 4 persoane. Poftă mare să avea, adică până la urmă. Ia cu fructe de mare. Alin, cât de mult a contat pentru tine și pentru experiența ta faptul că ai lucrat atâția ani în Spania și ai fost acolo, ne-ai mai povestit, ai fost băgat adânc în bucătăria mediteraneană. Nu, e important extraordinar de mult, îți dai seama că eu am ajuns acolo, nu știam nimic, eu l-am picat din lună. Picat de la Bistriță? Da? Picat de la Bistrița, pe vremea, îți dai seama, visul fiecărui tânăr era să dispar de aici, să pleci. Care erau visurile noastre pe vremea aia, nu? Mare greșeală, dar mă rog, eu trebuie să luăm partea bună, nu a lucrurilor. Dacă n-ar fi fost așa, n-aș fi ajuns să știu ce știu în ziua de astăzi. Și, nu, pe o parte m-am educat din toate punctele de vedere, nu? Am ajuns acolo cu 19 ani. Îmi dai seama că primul loc de muncă care l-am găsit a fost un loc de spălător de vase, nu a fost nimic altceva. Na, și ca să ieși de acolo, automat trebuie să pui un picosul, să dai din coate, să te uiți în stânga, în dreapta, să progresezi un pic. Dacă nu ieși ud în fiecare seară de acolo, fleașcă. Dacă te un camion de vase în fiecare zi, îți dai seama că îmi doream să ies de acolo. Și singura soluție era să văd ce fac cei din jur, să fac și eu, nu? Să trec la salate, de la salate treceai la pizza, de la pizza treceai la... Ai furat meserie, efectiv. Păi noi cam am furat tot ce am prins pe dincolo și meserie. Până la urmă și la nevasta i-ai furat un sărut prima dată, corect? Oțomanilor. Noi cam așa am ars-o pe vremea aia și nu, astea au fost vremurile, nu nimic de judecat și atâta s-a putut. Voi doi cum v-ați cunoscut? Noi doi ne-am cunoscut acum în 2013 când... 2014. 2014 ianuarie. Ultimul meu loc de muncă ca ospătar a fost la la ei, că ei erau doi asociați. M-am angajat la Roma, pe un restaurant la noi din Bistrița, la care atunci Alin era administrator, alături de încă cineva și, în fine, pe parcurs, ei doi au ales o iei pe căi diferite. Eu am rămas în continuare ospătar, de acolo, în fine, o luat-o fiecare pe drumul lui. Până ne-am reîntâlnit și am administrat împreună Casa Someșană. În 2021. În 2021. 2020. Nu știu, scuză-mă. 21, Eu tot timpul scad un an de pandemie. 2020. Apropo, cum ați trecut? N-are rost. În pandemie, îți dai seama, ca toată lumea. Încă n-am trecut. Nu știu că eu a fost bine în pandemie. Încă n-am trecut, încă plătim datorii de pe A fost bine la început, știi? Sincer, eu unul... Ne-am odihnit primele 2 săptămâni, dar pe după aia... Știu că în acest domeniu a fost jale, crunt. Dezastru. Dar în același timp a explodat acest serviciu de catering în acea perioadă. Nu eram pe aici. Noi nu, eu eram, dar nu, atunci cel puțin, vă zic sincer că atunci administram restaurantul ăsta Casa Someșană și am decis să închidem pe perioada pandemiei, așa bine mergeau livrările la domiciliu, în ideea în care atunci o explodat, dar nu chiar atunci, o explodat după vreo 3 luni, a fost lockdown-ul ăla grav de tot. Da. Așa, după care s-a început iar parțial munca și cum o fi fost ea, în fine. După care iar a venit ceva lockdown prin iarnă și atunci hai că mai mișca livrările. Dar la început ținea lumea de bani, deci nu se comanda. Nu știa nimeni nimic ce se întâmplă. Exact. Hai să fim era serioși, atunci nici eu nu mi-am cu plătit. drojdea, Decât astea foarte necesar. Deci, sincer. Deci n-am știut ce se întâmplă, am ajuns până în punctul în care nici n-am mai plătit abonamentul la telefon. Bă, stai să văd ce se întâmplă, știi? Nu, ne-am speriat toți.
Da, și în clienți s-a reflectat așa. Clientul nu a mai cheltuit bani. Punct. Bun, dar odată cu pandemia, după cum am spus, a explodat această idee de catering. Da. Și după evenimentul pandemic, deja și în Bistrița s-a simțit foarte multe restaurante, foarte multe fast food-uri au trecut foarte ușor la această formă de comercializare De a o formă sau produselor. alta Aici- ne-o cam luat valul, știi? Aici vreau să- Ce Da. face? Știi, ne-a introdus pandemia automat. Aici, pe noi, în Bistrița, dar vreau Păi să noi adaug cam pe- aici, da. pentru că Clujul și alte orașe mari sunt dezvoltate la nivelul ăsta pe catering de extraordinar de mult Ne timp. raportăm la Bistrița, Da, noi Bistrița aici... ne-a lansat în catering, da, pandemie. Ăsta e adevărul. Până Eu- acum nu. În pandemie ce am făcut? M-am distrat din urmă. Eu nu. Tu erai în Spania. Da, chiar a fost 14 martie. Și că da, pe unde te-a mai prins pandemia, știi? În Spania. Păi pe bine, știi unde m-au prins, să spun exact unde m-au prins? În fundul lumii, în Islanda. Da. În Islanda. Da, în Stikisholm, se numește un cărtun la marginea insulei pe oceanul lui Dumnezeu, unde numai vânturi băteau și zăpezi din toate direcțiile. Și deja eram acolo de vreo lună și ceva, știi, și s-a întâmplat ce s-a întâmplat, se închideau aeroporte, știi, Și m-am speriat, făceai familia mea era acolo? în Fuerteventura, în insulele Canare, și am luat repede un avion și am fugit de acolo. L-ai prins. L-am Ai prins ultimul l-am prins, avion, da. am prins chiar ultimul, cred că era printre ultimele. Ze, nici bilet n-am avut, m-am dus cu nașul. Ce făceai în Islanda? Nu, a Găteai fost balene? Nu, chiar balene, erau mai somoni, Ah, un oițe, somon nu? acolo. Pinguini. Da. pinguini, Da. bifuri și chestii de Minuturi. Da, minuturi. genul. Nu, interesantă țară, dar nu să trăiești acolo, așa, să o vizitezi, să faci niște poze, să te minunezi puțin de geizere și de alte chestii, de aurore boreale. Am înțeles, anul ăsta a fost aurora boreală, s-a văzut și din Germania și a coborât Da. foarte mult acest fenomen. Ceea ce nu e foarte bine. Da. E frumos, Evident. dar nu prea. Când iese din matcă ceva, clar că nu e bine. Apropo de țări din astea exotice, pe unde ați fost și pe unde v-a plăcut mâncarea? Că noi rămânem la mâncare, nu vorbesc pe unde v-au plăcut fetele, aici, că nu o să spuneți Aline. că Ales frumoase sunteți peste cu tot, neveste, cred că da, eu. da. Alin a bătut lumea asta în lung și în lat, eu n-am fost sata de mult. Care bucătărie crezi că e mai bună decât a noastră? Multe. După gustul tău, că aici, clar. Noi sunt diferite chestiile, diferite gusturile oamenilor. Nu musai că nu e bună aia sau nu e bună asta. Noi aici suntem învățați cu multă slăninuță, cu untură, cu treburi mai grase. Mai grase. Și eu, și mai până la urmă. consistente, da. Și mie așa îmi plac, adică. Dar asta, până la urmă, e cultura noastră. Da, exact. A românilor. Nu e nimic ar fi mai bună una sau ar fi mai bună alta. Pur și simplu Dacă- e după gusturile Uite, fiecare. imposibil dacă ai stat și ai trăit în Spania, imposibil să nu fi gustat cel puțin odată fabada asturiană. Absolut. Nebunie. Ei, seamănă la gust cu ce avem noi, nu cu fasolea, Da. până la urmă. Da. Adică ce le lipsește de acolo? Ciolanul. Da, dar și ei mănâncă Au foarte și ei mult cu... porc. Da, știi, da, exagerat au de și ei mult. cu... Dă bine mai mult cu cârnați. Au cu vorbă că ei mănâncă și salsicea. unghiile la porc, știi, că din porc nu rămâne nimic, totul Da, e da, comestibil, știi? Da. Ei, lasă că și noi facem răcituri. Da, Nu nu la nimeni. avem nicio Evident, problemă, nu și suntem mai sângerete prejoși, și nici care de ceea cum, ce, nu știu, dacă, cred că îl Da, mai fac și chiar, alții. și ei fac, în, da. în sezonul ăsta de Crăciun voi faceți porcherii. Nu Da, am n-ați Eu prins n-am ce? apucat N-am sezonul prins de sezon, Crăciun, dar o dar să facem. Deci deci o că o să să n-ați le prins. facem cu O să siguranță, facem, da. o să facem tot ce nu fac alții. Înțelegem. O să facem Aha, platouri aha, de aha. toate Deci o să felurile, facem o să de toate. facem porcușor la Și o să cuptor, facem bine. Din ăla cu măr în gură? Da. din ăla cu măr, cu pară, Cu cu căpșune, prună, cu ce vreți. Care e rolul mărului în N-are gura niciun porcului? rol. Nu, e pur și simplu. De e estetic. Ca să-i estetic, ține gura căscată. presupun că are vreo istorie, ceva cu siguranță are, că n-ar fi, nu? Ideea e că dacă, nu știu dacă ați gătit, Faceți voi numai platou cu porcușorul, n-o cu gătit? mărul, ca pe bagă negru acolo ce cine trebuie. n-o gătit, Ceva negru, e brutal, îl adorăm. da, exact, prietenul nostru. Cine nu a gătit porceluș până acum la proțap sau la cuptor sau la cum l-o fi gătit întreg, o să știe că orice carne se strânge când se gătește. Animalul ăla e întreg și are dinți în gură. Nu vreți să știți cum arată fără mărul ăla. Ah, E să cam văd gingile. E și de Am estetic, de aia înțeles, zic. Deci mărul Deci, estetic. până la urmă, totuși, cine a pus mărul, o știu el ce Da. face.
Nu știu dacă e același cu cireașa, da? O fi vreunul. Cireașa de pe tort și mărul de pe porc. Da. mai era și bombona de pe colivă, dar Numai de aia nu facem. Dar ce colivă nu știi să faceți? Știm să facem, numai nu ți-o cerut până acum, da. Da, nu prea e zona de colivă aici la noi. Nevastă mea, de exemplu, de la Vâlcea, știi? Ei mănâncă ca și desert coliva. Nevastă mea Vai, ce e mai Până fascinată la de urmă, coliva. coliva e o prăjitură, nu? Eu zic să într-o știu. zi că e poftă de colivă să se iei. Macabru. Păi pentru noi da, dar nu mă, ei chiar o mănâncă, Da, știi? da. Ei la țară, de exemplu, bunicii lor le făceau colivă ca și desert, știi? Nu musai să moară cineva să facă o colivă. Voi vă inventați, vă reinventați și am văzut și se simte efectiv gustul și pasiunea în ceea ce livrați. Dar nu vă vine câteodată cheful să comandați și voi din alte părți? Adică, uite, de exemplu, Da, eu sincer, eu comand... mâncați vreodată Ieri am mici de la comandat. Kaufland? Da, bineînțeles. Fi sigur. Bineînțeles. Mici. Cine Ce știe, să era fac? nevastă mea gravidă cu ăsta micu și avea pofte de, era atunci tot un prieten al nostru, avea un local în Dedeman, știi că era la intrare pe dreapta, Da. acum e altcineva, nu știu, e altă persoană, dar pe vremea aia făcea tot ceva de genul meniul zilei și nevastă mea avea pofte de chiftele de acolo. Și mă scotea la Dedeman să mănânc. Păi și să că-ți fac eu, dar Trebuia să mă duc, nu ce să scale. fac? Alea Nu îs, aveam da. eu ce să fac acolo, trebuia să mă duc să Adevărul e mănânc că și- fiecare restaurant și local are amprenta, care e bun, are amprenta lui asupra unui anumit preparat. Ai, Ca eu cred că și de atunci tu te-ai săturat de chiftele și încă n-am văzut în meniu la voi. Poate a fost, dar Asta n-am știi văzut că nu eu. am pus N-am încă L-ai pus văzut? eu chiftele marinate, exact. Uite, o să Ia puneți uite. Bună bani, idee. Mulțumim. Ne-am tot gândit să le pune, dar tot timpul intervine altceva și le-o dat afară pe Ceva mai chifeluțe, interesant. dar trebuie Bine, să uite, punem și- de multe ori se leagă ciorba de perișoare cu chiftelele, că dacă tot umbli cu carne, hai să fac, Da. nu? Da, dar e cam ciudat să o dai Așa e? deodată. Așa Păi e? acum ce facem? Cu Mâncăm ce, chiftele și în cu ce ciorbă. ați legat voi, de exemplu, un piure de... Adică, apropo, cum se spune, pireu sau piure? La ce? Așa, corect. Cu ce ați legat voi un piure de cartofi cu sos chifteluțe frumos? Cu chifteluțe? Chifteluțe. Da, De ce ciorba am legat? Da. Orice ciorbă numai tu de perișoară. Ceva de pui, că da, fiind chiftelele de porc. Noi tot timpul încercăm, dacă e Să le felul 2 alternăm de așa. porc, noi să dăm ciorba de pui sau de curcan sau de șălate sau să nu fie aceeași treabă. Apropo de zama de șalate, hai să lămurim o dată pentru totdeauna. Da. Și dacă se poate, avem cunoștințe prin guvern și prin parlament să dăm și o lege. Măi, zama de șalate se Cu mănâncă slănină. Și cu cu brânză. mămăligă cu brânză. Așa. Da, la îi, tati, da. Da, E da, adevărat. Așa e, da? E adevărat. Absolut. No, atunci hai să inițiem o lege, eu semnez. Să nu se și- mai mănânce ciorba de șlate decât Știți cu cum mămăligă. e? Decât așa. Da. Decât așa. Pe nu că am văzut la alții în meniuri și vine și îți aduce cu pâine. Ce faci? Alo, tanti. Deci aș duce cu mare drag, aș da cu o ligă cu brânză. Acum trebuie să înțeleagă și lumea, cum am mai repetat odată, la 21 de lei nu pot să dau și ciorbă, și mămăligă cu brânză, și felul 2. N-ai cum. Păi nu Să mai te dați încadrezi. Gândește că Aveți dreptate, așa se dă. 3 lei sunt doar caserolele și pâinea din Da, domeniul ăla. exact. Plus transportul, dacă trec de 4 meniuri, nu mai plătesc transportul. Bun, și voi spuneați că voi aveți și porcheta la libere, adică Da. eu pot să fac o comandă, de exemplu, Exact. uite, vreau 2 porții de porcheta, Nu 2 porții de porcheta, noi avem platou de porcheta la deci 3 numai kg. la platou. La 3 kg, platou. Între 2 kg jumate și 3. Acum Deci nici nu noi nu aveți suntem un meniu farmacie. a la carte în care Da. eu pot să intru, să comand Da, așa, da, dar trebuie două să fii ciorbe cu de gașca, șalate. știi? Nu, așa încă nu avem, o să urmeze. Deci, sincer, am dat drumul și Voi sunteți gășcari acum. ne-o Da, copleșit, sincer. Ne-o copleșit. Și numărul de comenzi și ce am avut de lucru până acum, ne-o copleșit. N-am putut să dăm drumul la meniul la liber. Deși avem gândit și meniul la liber. Deci dacă se întâmplă un chef, La noi băieții de sunați. la O să catering, vă iasă mult Noi ne mai, distrăm cel mai tare la și- chef. mult mai ieftin și mult mai bun ca și dacă În l-ați orice face altă acasă. parte. E mult mai simplu. uite, Și ca ați și în spus că orice altă ați livrat ba pe la Colibița, ba pe, pe unde Da, ați fost chemați. partea ori. Păi și nu s-a întâmplat vreodată să mergeți să livrați mâncarea pentru chef, să zică, hai, rămâneți și voi și să rămâneți. Nu, Ba da, da mie bă, nu mi s-a- la Colibița o zi, adică da, dar cum să mai la volan, da, nu, nu, depinde de Am permis. fistat noi, dar n-am Da. putut. Aveți și voi acasă șefii, de Exact. ce nu recunoașteți? Exact, dar eu nici nu contez. Mai are sens, așa e? Da. Bun. Uite, timpul nostru se cam duce, că trece așa de repede.
în timpul ăsta voi ați fi gătit deja câte ceva. Ne-am lăsat acolo ajutoare de încredere. Șefii, cum a zis. Da, să mai lucreze și șefii, Da. să se audă până la Sibiu. Așa, Dacă se aude și mă uit în cameră, că știu că se uită. Vă mulțumesc tare mult că ați trecut pe la noi și sperăm să vedem în continuare gusturi bune la voi, să auzim Promitem. de meniuri cât mai cât mai funny Promitem. și în același timp gustoase, pentru că Fiți siguri de treaba Promit. asta. cel puțin din punctul meu de vedere, faptul că voi sunteți astăzi aici e pe baza gustului pe care l-am Săptămâna simțit de la viitoare, voi. nu tot, în toate zilele, dar mă rog, majoritatea o să fie o surpriză plăcută pentru toată lumea. Să fie ceva mai... Încercăm să Încerc să dăm ce n-am dat până acum. Încercăm fie să rupem special. piața. Săptămâna viitoare ne-am propus să ne norocim toate meniuri zilei. Și ca să știm Toate că am restaurantele. contribuit și noi, Bistrița FM, cu ceva la meniul vostru, când faceți chiftele, așa să le spuneți, chiftele a la Și Bistrița îți FM. promitem că Promitem. următoarea ciorbă de șarate o să ajungă cu mămăligă. Cu mămăligă și cu brânză și cu jumeri. Nu vrei? Ai Numai una văzut? cu mămăligă? Da, deci numai una cu mămăligă, aia la altă fără. Ce să zic? Da, poate au reacții adverse. Da. Gusturi și gusturi, știi? Nu toată lumea are același gust. Bun, un ultim cuvânt de final din partea fiecăruia dintre voi, să meargă așa uns la suflet, un fel de sos de final. Vă mulțumim și vă iubim. Alin, spune și Din tu. tot sufletul și vă așteptăm în continuare cu tot același entuziasm și... Așteptăm provocări. Exact. Dacă Da, cumva uite, este mai dați-le Până idei. acum n-am avut. Uite, vezi, de aici plecați cu o provocare, nu e nu știu ce provocare, dar Da, chiar Corect, așa, da? corect. niște banale. Oricum ne scriu o chifteluțe. grămadă de clienți, știi? Dacă careva aveți o idee mai interesantă și vreți un Pe meniu... Facebook îi găsiți Catering Academy, simplu, nu puteți să-i ratați. Acolo îi găsiți pe Bogdan și pe Alin. Ei sunt interfața, dar în spatele lor sunt șefele. Mâinile puternice, gâtul bărbatului sau cum vreți voi să mai spuneți. Noi aici încheiem o săptămână plină de evenimente, plină de emisiuni. Săptămâna viitoare va fi la fel. Vă așteptăm să rămâneți alături de noi și în acest weekend rămâneți pe 92,6. Ne reauzim luni dimineața la matinal. Să fiți cuminți, dar să nu exagerați. În fiecare dupămasă de vineri de la ora 16 la Bistrița FM ai Dialogul de Vineri. Politică și nu numai. Dialogul de Vineri de la ora 16 în reluare duminică de la 14 la Bistrița FM. Live pe pagina de Facebook Bistrița FM și pe www.bistrizaradio.ro. Bistrița